Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaje are tarotul în acest moment, atât din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. În acest moment avem o energie feminină care are un rol foarte important în acest moment. Văd aici niște intenții ascunse pe care le ai, fie legate de o persoană, fie discutăm despre proiecte, despre lucruri dragi sufletului tău pe care le ții ascunse. Dacă ești bărbat, ești într-o perioadă în care te afli sub influența unei femei. Este o femeie misterioasă, puternică în același timp. Este o persoană sigură pe ea. Dar mai văd eu că ești într-o perioadă de creștere, ești într-o perioadă de evoluție. Din punct de vedere personal, avem aici masculinitatea. Deci, în unele cazuri este vorba despre un bărbat care în acest moment are un rol important în viața ta. Poate să reprezinte și faptul că te-ai apucat să rezolvi ceva. Este despre a face, este despre a fi rațional, de ce nu, în deciziile tale. Următoarea carte este Alchimistul. Deci, cineva care reușește aici, uite, să rezolve o situație. Este o persoană care reușește să facă alchimie. Mai poate să însemne și faptul că împreună cu această persoană poți să gătești ceva sau puteți să aveți niște activități împreună. Hai să vedem despre ce este vorba. Omul acesta este foarte mult pus pe gânduri, nu știe ce să facă. Poate să fie și o persoană care se gândește serios la o pauză sau persoana aceasta se poate afla într-un moment de refacere. Asul de spade. Deci este vorba despre o hotărâre pe care persoana aceasta o ia. Este o hotărâre care, să știi, că aduce liniștea, aduce pacea, dar această persoană simte nevoia să stea puțin singură, da? Tocmai pentru a rezolva o situație, tocmai pentru a lua o hotărâre importantă în legătură cu o situație foarte complicată, foarte apăsătoare. Mai simt eu că cineva din jurul tău în acest moment se poate trezi în fața faptului împlinit. Să vedem în continuare. Avem 10 de monede, asul de cupe. Deci, uite, o invitație pe care o primești undeva într-un grup mai mare de oameni. Poate să însemne, de asemenea, și o veste bună pe care o primești legată de casa ta, legată de familia ta, dar parcă este acel ingredient care lipsea din bucătăria ta, din casa ta. De aici o persoană foarte curajoasă care îți face foarte multe promisiuni sau poate să însemne și cineva care are foarte mult curaj să vină către tine. Opt de monede avem aici. Deci, uite, în curând se pare că lucrezi la ceva cu o persoană. Fie faceți ceva în casă, fie este despre a programa ceva important. Dar ce mai văd eu aici este că cineva e clar că vine cu o veste către tine. Poate este o veste legată de acte, poate este o veste legată de o hotărâre importantă privind planul personal. Cineva care vrea să se revadă cu tine. Să mai vedem. Avem 5 de spade, 8 de spade, cavalerul de monede. O persoană aici care, știu eu, se află într-un compromis
sau are legătură cu un blocaj în care o persoană se află și acum se gândește să vină către tine. Marea Preoteasă, 9 de spade. Mai văd pe cineva care este foarte secretos, foarte misterios și foarte stresat în legătură cu un secret sau în legătură cu ceva ce ascunde. În continuare, avem aici consacrare, deci poate să fie și un moment în care începi să-ți faci așa un inventar, să vezi toate posibilitățile pe care le ai, dar poate să fie și un moment aici în care pot avea loc niște discuții clarificatoare legate de bani sau legate de partea profesională în general. Ce văd aici este faptul că poți să primești un răspuns pozitiv privind o firmă, privind un proiect important. Văd aici totuși independență, deci este un moment în care ți se spune gata, de acum înainte ești independent, știi foarte bine ce ești, știi foarte bine ce o să fie. Hai să vedem despre ce e vorba. Zece de cupe, puterea, 8 de bâte. O legătură cu zodia Leu, dar și niște vești care apar. Sunt vești care vin foarte rapid către tine și care țin de succes, de bucurie. E ca și cum un ideal pe care tu îl ai, ușor, ușor devine realitate. Hai să vedem următorul mesaj, să-l clarificăm. Poate să fie și o veste mare care vine de la o instituție sau de la o companie. Apoi avem roata destinului, justiția, o legătură cu zodia balanță, dar este vorba despre faptul că aici tu ai parte de noroc. Ceva se rezolvă. Poate sunt vești care țin de o firmă, poate sunt vești care țin de acte, de o persoană importantă. Aici e clar că se face dreptate, dar parcă mai întâi primești vestea și apoi se rezolvă lucrurile. Ai vrea o carte. Și eu văd clar aici o bucurie. Uite, cavalerul de bâte. Deci este vorba despre o veste foarte bună, o veste care ție îți dă energie, îți dă încredere și poate avea legătură această veste cu o pasiune de-a ta. Să zic că ai o pasiune și poate lucrezi în acest sens sau vrei să te concentrezi mai mult pe această parte. Iar cărțile zic că da, vei reuși. Uite, e o veste rapidă care vine. Hai să vedem. Avem așa, Marele Preot, 3 de monede, o legătură cu zodia Taur, dar poate să însemne să știi și un răspuns pozitiv legat de studii sau un răspuns pozitiv legat de o echipă din viața ta. Poate avea legătură și cu faptul că poți să primești o avansare sau să fii invitat cumva undeva să dai un sfat, da, unei persoane importante. Surpriza, avem prosperitate, bani și protecție. Surpriza, dragilor, are legătură cu o bucurie foarte mare din punct de vedere material. Este abundență aici, fertilitate și ce văd eu este că tu vei fi protejat. Da? Cumva banii tăi sunt protejați, abundența ta e protejată, dar și cineva care îți poate da un sfat foarte bun privind partea materială. Hai să vedem, prosperitate. Regele de monede, 3 de monede, o legătură din nou cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Surpriza are legătură cu o veste pozitivă pe care o primești, fie de la un bărbat important din viața ta, fie este o veste bună legată de planul material, legată de bani.
Poate este și o veste bună legată de muncă pentru unii, dar simt eu aici că cineva lucrează la ceva anume și în acest sens acest om poate primi o veste bună. Uite, e o bucurie mare, mare aici pentru sufletul tău. Hai să vedem apoi protecție. Soarele și spânzuratul, o conexiune cu zodia Pești, zodia Leu, e ca și cum cineva îi se sacrifică pentru protecția ta, pentru sufletul tău, dar mai poate să însemne și o persoană care se află într-un moment complicat. Șase de spade, 7 de bâte. Poate să fie cineva care are foarte mult curaj aici să facă un drum, să facă o schimbare, dar surpriza poate să mai aibă legătură cu o persoană care luptă cu toate forțele pentru un drum, poate pentru a porni ceva. Uite, e ca un duel aici, care poate să țină și de bani sau de un ajutor. Hai să vedem despre ce este vorba. Avem așa, regina de cupe, 6 de monede. Poate este un cadou pe care îl primești de la o persoană dragă. Pentru unii poate avea legătură și cu o propunere pe care o primești și poate care are legătură cu banii. Dar pentru unii mai văd aici și o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Mai văd o femeie sensibilă, răbdătoare, iubitoare. Încă o carte. Opt de bâte. Poate să fie vorba despre un moment pasional aici sau poate avea legătură cu un succes pe care îl ai. Poate persoana aceasta îți povestește despre acest succes, despre această bucurie. Hai să vedem ce spune și tarotul. Deci este clar aici, surpriza are legătură cu prosperitate, abundență, poate are legătură cu o sumă de bani, poate are legătură cu o persoană care vrea ceva concret, vrea ceva stabil. Avem așa, o bucurie de departe. Deci bucuria asta poate să vină de la drum lung sau poate să fie o veste de la nivel înalt. Și mai avem aici o casă străină. O casă străină. Mai vreau o carte. Unii poate așteptați o veste de la o instituție publică sau așteptați o veste legată de o casă, un teren, o bancă. Ok. O bucurie mică, musafir și cunoștințe noi. Persoană care, uite, îți poate veni în vizită și îți poate spune despre o noutate plăcută, despre o persoană nouă pe care a cunoscut-o, despre o discuție frumoasă pe care a avut-o. Sau cineva care vrea să-ți vină în casă de la drum lung. Dar surpriza, uite, are legătură cu dragoste sinceră, bucurie mare și proces și judecată. Pentru unii să știți că surpriza ține și de dragoste, ține și de partea asta privată cumva a lucrurilor. Avem o persoană vicleană cu boală, o veste despre final și gelozie. Deci pentru unii puteți să auziți despre faptul că se termină o perioadă complicată pentru cineva. Surpriza vine în cadrul unei întâlniri.
Să vedem ce spune și acest oracol. Wow! Oracolul spune așa: este un timp pentru vindecare, crezi în imposibil, așteaptă-te la schimbări puternice și din nou avem balanța, da? O lună plină în balanță. Poate are legătură cu finalizarea unui contract, finalizarea unei etape, finalizarea unei relații sau poate are legătură cu faptul că reușești aici să cazi de comun acord cu o persoană dragă ție. Cineva, uite, care îți povestește despre faptul că reușește să finalizeze ceva. Visul tău are nevoie de un plan practic, spune oracolul. Hai să vedem și acest oracol, ce părere are. Avem muncă, profesie, coleg, bărbat tânăr, iubire și copil. Pentru unii poate să fie și o veste bună legată de un copil sau o veste bună legată de o persoană care are sufletul curat, este o persoană care este sinceră. Poate, așa cum am zis, este și o veste care ține de muncă. Și avem așa: libertate, a fi singur, ceva ce se termină foarte rapid și un bărbat cu părul șaten și cu ochii deschiși la culoare. Cineva aici, uite, care se bucură ca un copil în legătură cu ceva care se închide brusc, ceva care se rezolvă brusc. Parcă e cineva care este gând în gând cu tine, suflet în suflet cu tine. Este o veste pe termen lung sau o hotărâre pe termen lung. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem sarcină, sănătate, soție, angajament, mireasă, transformare, supărare și avem distanță, călătorie. Unii puteți să auziți despre o poveste surprinzătoare în legătură cu o femeie care trece printr-o schimbare și parcă persoana aceasta nu acceptă schimbarea sau poate avea legătură cu cineva care trebuie să plece, să se mute, cineva care se află într-un moment de transformare la modul general. Schimbare, puritate, înțelepciune, iubire și o nouă iubire. No, eu cred că aici va fi o surpriză destul de puternică în legătură cu cineva care vrea să se elibereze sau cineva care vrea libertate la modul general. Și vestea asta pe care o primești este extraordinar de bună. Dacă ești femeie, uite, poate e vorba de o situație care te nemulțumește sau o situație care nu-ți place. Avem așa, decepție, cineva poartă o mască falsă în această relație și avem probleme în familie, probleme cu părinții, cineva care are astfel de probleme. Și apoi avem, uite, o nouă iubire, o nouă persoană, un nou început. Este în siguranță pentru tine să iubești. Deschide-ți inima, oferă și primește cea mai mare energie dintre toate. O persoană care va dori aici să aibă niște discuții cu tine de la suflet la suflet. Și avem copil, iubirea ta începe să fie afectată de către un copil, fie este vorba despre lipsa unui copil sau despre faptul că cineva se comportă imatur sau există o diferență de vârstă.
Pentru că undeva văd eu că nu prea mai există atracție sau chimie. Cineva este atenționat aici. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și vă reamintesc și de aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată că mi-ați rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.